Aveam puțini ani când am început să lucrez. Bunica mea era o foarte mare lucrătoare și zicea că acolo unde se ia războiul din casă, nu merge bine. Și eu îi urmam toate zicalele astea ale dumneei. Era tare șugubeață așa, îi plăcea să glumească. Întâi am țesut în război orizontal, cum pleca bunica de acolo, eu eram prezentă, să văd cum calc pe podnoși și pe urmă am trecut la țesăturile pe război vertical. Din întâmplare aveam și noi capre și căprița noastră, și acum am păr amintire păstrat de atunci. Și luam și încercam să fac fir și am văzut că se face fir. Zic, înseamnă că am șanse mari cu el. Necesită foarte multe operațiuni. Întinsul sus, îl selecționezi când îl dai jos de acolo, ca să-ți vie mai ușor pe urmă când îl torci. Și trebuie spălat bine, astea se bagă peste tot caprele. Că ce iese nu vă pot explica. Secretele să ai materia primă, să ai urzeala și bătătura și pe urmă treci la acțiune. Simplu, ca bună ziua. În momentul când m-am apucat să lucrez, am dat baza întâi cu bumbac și pe urmă încep să așez, fără model în față, fără nimic. Așez lucrarea. Am 6-7 ore pe zi. Că lucrez și pe afară, îl mut de colo până acolo gergeful, că dacă se poate muta de colo-colo, una din astea, în 2 săptămâni, gata. În vara asta am făcut 83 de ani și e o viață de om. N-am prea purtat ochelari și sper nici să nu port până când o închide ochii. Eu am spus că poarta mea e deschisă, fără taxă și fără nimic. Eu îi primesc aici pe bătătură la mine să învețe, numai să vrea. În viață totul e numai să vrei. Zice, dă și altora ce știi să aibă ținte pomenii.